De până la urmă. Să vă s-o bun, că asta e zăpăra. Degeaba a zis acum. S-o reușim să o vindem și după aia vede. La lumini. O, Fabian, n-ai zis să vin la mama, e să stai cu ea, te-ai dus să... Acolo, acolo. Departe, cu Fabian. Macu, te bucuri! Da, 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 pe de-aia zic, ăla e pe ultra. Seli, dar du-te și nu o cauți pe Maria. Da, i-am zis, i-a zis că cum face Mar, dar Mar s-a bucurat. A, dar deja e seară, Seli, gata. Ai pierdut toată ziua cu tati astăzi. Și cum ai mâine vacanță și duminică și gata? Bine, te rog. Îmi dai una. Hai, mami, cu mine puțin. Ce e, mami? Ai luat aici bere? A luat 10 doze? Uite ce și-a luat tata. Ce și-a luat tata? Bere și pentru tine și pentru tine. Deci am luat 10 doze de bere, frutii fresh de pere și mai am sucuri în casă, dar am luat să avem. Când faci teme, te uiți la, cu telefonul. Când faci sport, când mergi cu avionul. Mi-a luat mie pentru filmare. Și ție și lui. Și lui. Îl împărți. Mi-ai luat, dragă, mie ăla pentru ce e ăla? Da? Seli și-a luat un stilou de la Jumbo, Marc și-a luat de la Kaufland ciocolată și o ghetă, condimente pentru porc. Mi-a luat de... de la Lidl două suluri din astea de staj de gunoi, un granini de portocale, două caserole din astea de pulpițe de la Cocorico, o să mă pun să le condimentez. Și la fund am luat câte chile? 5 chile? Cred că cam 5 chile de pulpă e la fund acolo, de porc roz. Mă duc să o condimentez, de-aia am luat și condimente pentru porc. Dar l-am arătat. Da? Și mă duc să o condimentez cu usturoi, cu toate cele, ca mâine să o facem la ceaun. Vai, dar ce murdară ești. Ai, uite ce-i pe picioarele tale. Ia, uite. Uite-te ce-i pe tine. S-auzi vânătăi, ce să stea? Vânătăi. Vânătăi? Dar unde te-ai lovit în halul ăsta? De afară. Are baterie sau nu? Are baterie, două. Înseamnă că ai stricat. Oare. Dacă n-ai luat și tu mai de dedesubt sau ce știu eu. Ce? Am căzut din camion. Ai căzut din camion? Dar așa singur. Păi probabil când apeși să meargă pe jos, nu știu. Dar nu mai nervios. Și Macu, da. Ce face Macu? Papă? Da. Papă, bravo. Vreau să vă arăt turtă dulcea și chec pop, ce drăguț arată. Să-i fac o poză la tren? Da. Da? Ăsta e trenul care l-ai primit de ziua ta de la mama, ești de la Haiu, da? Da. Nu-i da mamă dulce, că e prea mult mănâncă. Vreau să vă zic referitor la prăjitura asta, se aseamănă cu portocalopita care am mâncat-o în Grecia, dar foarte puțin, deci nu e la fel nici pe de-o parte. O să încerc să văd cum e cea cu foi, dar asta nu. Deci are gustul de portocale, dar n-are nicio treabă ca să fie ca aia care am luat-o eu de acolo. Ce bune! Uitați și voi ce drăguțe sunt turte dulcile. Îmi plac la nebunie cum arată. A făcut ursuleț. Căluț. Mai multe forme diferite. Fluturaș, dar nu at eu. Fluturaș. Abuhica. A obosit, trebuie să doarmă puțin să se odihnească, da? Dacă mănânci de ăsta, mai poți să mai mănânci prăjitură din aia? Da? Da. Eu de ăsta cu cămașa. Uite și caracatița a făcut. Uite două. Ia uite ce drăguț e și asta. Wow. Mă văd. Uite. Ia uite. De asta n-am văzut niciodată. Trebuie să mă duc să scalc rochițele, adică rochițele, fustița și ăsta, cum se numește, tricourile. Și aici avem cake pops, am făcut și câteva cake pops. Lasă-le acolo. Da, dar nu mai mâncăm, uite acolo. Cake pops au ieșit 13 bucăți și turte dulci nu știu că nu le-am numărat. Dar... Astea sunt pentru ca să le bag, da? Da. Am zis că la grătar luăm doar astea 6 pentru copii, că au fost 13 la număr, deci am să-mi facă de 25 de lei cake pop și de 25 de lei turtă dulce. 13 la număr, noi suntem și adulți o grămadă și nu pot să stau să-i dau la un adult un cake pop și la altul nu. Așa am luat 6 pentru copii, vor fi 6 copii și o să iau turtă dulce.
să mănânce și adulții eventual, dar... Marc! Hai aici, să o punem aici, uite, l-a scos de aici, da? Auzi, dar tu crezi că-l prostiți, că-i băgați... Da, voi crezi că-l prostiți voi să îi băgați trenul în cutie, ce să-ți povestesc. El e prost. Da, el nu știe, crezi. Pune-le așa, că sunt 6 copii. Câte coifuri sunt? 6. Sapune, eu... Da, nu... Băcuțu, ce ți-a luat haiu? Ia vezi. Ia uite ce ți-a luat haiu, mă. Uite, mă, cu ce ți-a luat haiu? Ia uite, ia uite, mă! Cântare. Ți-a luat un trenuleț! Crezi că el nu știe? Asta era strâpie de la mică și de tot. Iua ta! Da! Uite, mama! Ia, aruncă-ți. Da. Ia. Da, de ce faci? Legum. Ce? Da, nu știai. Legum, să știu. De ce îmi dai asta? Și le zboară vânt. Nu le zboară. Că poate vine odată căldura asta, că mă îngheța cu totul. Păi da, vezi, ai vrut umbră, uite, umbră. Păi da, da. Dar uite că vine sâmbătă fratele meu. Eu mă miram de voi a doi. Dar încă mâine, dar nu astăzi. Ce? Le pun așa pe... Cine masă? Băi, dar ce mi-au înghețat picioarele, mă, dacă ai știut să-mi vezi așa ceva. Hai bine, țineam eu ziua acasă. De ce? Nu așa, că-i frig. Ia. Hai să vedem cum se face. De ce să le... Astea, astea de... De... De alea ți-a fuge. De zboară vântul. Da, e așa. Să vreau să îmi dau de lucru, că mă plictisesc. Îmi zice Maria, că mai bine stăteai aici și nu mai făceai săraca carantină. Să nu fiu eu la ziua nepotului meu, dar nebuneam. Da, păi da, și la ziua noastră, ce nu. Și a lui și... Păi doar și ziua ta vine. Vine și ziua. Nu mai ia ăsta. Apoi, ce ai mai găsit balon? Nu, o să pun acolo. Mai e ceva de lichid? Prin copaci? De lichid? Nu știu, mai ai coifuri de lichid? Mai am coifuri, lichieștile ca să scap de ele, că și așa am acasă de a pungi, de ma... mi s-au umplut. Care sunt coifurile? Alea sunt, lichieștile. Dacă eu stai și tu le lichești, că ăștia sunt soare.
Lai, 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 na. Hai, eu ce faci? Ați dansat, de ce e ziua? Nu, măi, am fost un coi. Păi pune și ochelari. Și un chichie. Să vezi ce e. Ia să te vezi. Pune și un, așa, uite. Ia uite pe mama. Ce are mamaie? A luat o rază mamaie. Ai văzut ce față a făcut? La mulți ani! La mulți ani! Cotu? Băițele! Nu știu la cota, ce vrei să mă tai? El face... Nu joacă, să le legăm sau ce facem? Poate mănâncă un copil. Nu. Lai, lai, lai. S-a stricat iară? S-a apucat, Mar? Nebunia? Nu știu, nu mi-aduc aminte. Ei, are ăla, de la pescuit. Are de pescuit? La păstră să mai. Păi ia vezi. Să mergem la pescuit. Mama e coi, purile astea nu se păstă. E nu, ți le-a găsit în copac. Ce e tot, că te poate. Dar ce, tu ăsta ce avea dacă l-a găsit? L-a găsit în torsină. E la mașină. Am plecat cu ea, dar nu mi-am dat seama. Vreau să nu cumva să pui coifuri de astea noi. Ca să fie 6 la copii. Dar unde a dispărut un coif? Ha, bă, nu sunt. 33. Stă masa ca-n lipit-o. Socru! Socru! Hai că deja începe să încălzească serii. Dar ce-ți faci, mă, pe mâini? Să vă spălați. Dar nu aici unde stăm noi. Și punem aici. Hai să mai căutăm pe aici, că mai sunt. Hai mai Macu, îți place ce-ai primit de ziua ta? Bravo, mama, bravo! Îmi dai un pupic? Bunii ți-a luat de la Jumbo. E cadoul lui Bunii. Adică cadoul de la Bunii pentru tine. Aoleu, stai. Era fain. Nu, că voi mi-o murdăriți. Fii atent că a văzut că nu-i taxă. Stai că te duc acum, hai. Hai să mergem după tata. Haide mână. Haide. A plecat la lemne cu Haiu. Haide, mânuța. Păi hai să mergem la... Că s-o repart. Să te mă mărit, mă. Ce-ți-a zis că nu mă ritmă. Să mă mărit, mă.
viața cu totul. Curge și nasul. Și mie mi-e frig la... Dar mi-a înghețat și picioarele. M-am îmbrăcat cu pantalon 3 sferturi și sandale. Și mi-a luat un maieu și cardiganul ăsta deasupra. Dar mi-e frig tare, că ne-am pus aici la umbră. La soare e sigur mai cald, dar... O să plec eu imediat la soare să stau, că am înghețat cu totul aici. La soare era mai cald, dar am zis că să stăm aici la umbră, ca să avem umbră pe timpul zilei. A anunțat 26 de grade azi. Nu mai, mai ales la noi la munte, nu e. Și în septembrie nu mai are putere. Nu știu. Hai! Dacă nu e al meu, poți să faci ce vrei. Acum o să zic că e și a nostru. Vă stai intri în mușuroiul ăla. Dă și în cap. Mai, hai să fac. Deci acum eu vreau să fiu rapsod. Să las mai. Mama, vrei un de-asta? Eu pun. Și are marcă în mână. Bravo, iubirea mea! Bravo! Bravo, mama! Mă uite pe Marc. Ia, zic pe noi. Tu dă și mie o de-aia. Vrei, mă? Un cake pop. Hei? Dă-i șluselul, mamaie. Da, si le faci roz. Câte au mai rămas, Eli? Mersi. Da, îți place, mama? Nu, aia e gust. E un aloa de... Biscuit, da. Macu! Seli, ai găsit costumul tu? Da, e cu minte tare. Tare, tare. El, Mihaela, pune muzică cu ea să vezi ce dansezi tu cu Mihaela. Da, de unde vrei? Mai bine îi punem aici, la tu, dar de ce n-ai legat așa o oasă și ne-ai stai eu ăla chiar la mijloc? Da, nea, nu știam cum să... Uite că e mai fain așa s-ar vedea. Hai, n-ai o oasă. Ba da. Hai să legăm și punem așa trei faine acolo. Marc, Denis! Așa, mă, vreau! Mă, piticule, tu vrei să faci treabă, mă? Ce? Cea 1? A mea? Nu e voie să băgăm, lăsăm alea acolo, micuțe, da? Nu e voie. Asta e mecla ta? Da. E mecla mea de pe lingură, da. Zini să dea golesea! Edi! Eduțu! Zici? N-am luat niciun cimbru. Unde să bași tu la tochitură cimbru? Mie nu-mi place cimbru în mâncare. Deloc. Bea, mie nu-mi place. Ia-l în brațe pe Denis. Așa, mama, bravo. Dă-i un pupic. Oh, bravo, s-a pupat.
bucur, da? Da, Miki. Pe vale să facă mămăligă. Poza aia e prima mașină. S-a intrat pe geam în mașină. Păi nu ți-a Ioana a treia. Ioana ce-a făcut? A treia pozătoare. A pozat. Vezi ce frumos e tortulețul, mă? Dar nu e și fania, faceți încă o. Întrăiască mulți ani, trăiască la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască la mulți ani. Cine să trăiască, cine să trăiască la mulți ani. Marc să trăiască, Marc să trăiască la mulți ani. La mulți ani! Suflă! Bravo! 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 Stai mă că mă lovești la... Hai, vreți să suflați și voi? Da! Hai! Încet! Stai! Hai! Hai Lari și tu. Hai. Bravo. Hai Maria. Bromboanele, bromboanele. Și Eduțu, Edu nu? Hai Eduțu. Fu, bă, ce tare ai dat, bă, și el, și el. Hai Eduțu. Hai. Hai, hai. Lasă-l acolo că fac vreo prostie. Bravo. Bravo. Deci. Dar ce vă căutați de muncă? Mama e. Caută de muncă. Pe Mickey. Ai mâncat pe ăsta, mă? Da, ce, a mâncat deja de mine? Da, s-a dat să mă zic. Da, e puțin. Marc, l-ai luat pe Mickey? Du-te, mă. Da. A cântat la mulți ani? Lari, ți-a cântat la mulți ani? Ia du-te și... Mami, poți să mănânc asta? Da. Bidonul? Poftim. Nu, ăla nu se mănâncă. Eu mănânc cum? Păi, uite, te iau mina torta și pe acolo la Ioana. Edi! Ce vreau? Lumânii îi dau prima. Bună dimineața, dragilor! Noi aseară n-am mai reușit să... De fapt, eu n-am mai reușit să filmez și să editez. Eram super obosită, mă durea capul. Și sunt cu Marc aici. Selia a dormit la bunicul verișoara ei și vreau să vă arăt compoziția de la tort. A fost foarte bună, foarte gustoasă, doar că eu aș fi vrut Red Velvet, o altă compoziție. Și am spus, am sunat la cofetărie și mi-a zis că îi pare rău, că n-a citit atent conversația. Ce? Și mi-a spus să-mi ofere un mini tort mic să gust compoziția ca să văd dacă îmi place pe viitor. Ce? Cine? Trenulețul? În cameră. Blat alb, ciocolată cu nuci, blat. Aici un gelou din fructe, de pădure, foarte bun, cremă de vanilie, parcă, sau ciocolată albă, nu știu, mus de ciocolată albă, cred, iar blat de ciocolată, foarte bun, foarte bun, abia aștept să mănânc, mă pun să mănânc ceva repede, îmi fac o cafeluță și să mănânc. V-am pupat cu drag și ne vedem la un alt vlog.